Stăpâne mult milostive, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, pentru rugăciunile preacuratei stăpânei noastre de Dumnezeu Născătoare și pururea Fecioare Maria, cu puterea cinstită și de viață păcătoarei cruci, cu ocrotirile cinstitelor cerești și netrupești puteri, cu rugăciunile cinstitului măritului proroc, înainte mergătorului și botezătorului Ioan, cu ale Sfinților măriți tot lăudator apostol, cu ale celor între Sfinți Părinților noștri și al unui mare dascăl și ierar, Vasile cel Mare, Grigore, cuvântătorul de Dumnezeu și Ioan, gură de aur, cu ale Sfinților Atanase, Chiril și Ioan, cel milostiv patriarh, Alexandre Nifon, patriarhul Constantinopolului, cu ale celor între Sfinți Părinților noștri, Nicolae, arhiepiscopul Mirilor Lichiei și Spiridon, al trimitundei făcătorii de minuni, Calinic Cernicanul, Iosif cel Nou, Iorești și Sava, Antimipirianul, Iosif Mărturisitor, Ghelasie, Leontie, Ghenade, Nectarie, Vavilah, Teodose, Labraz, Grigore, Dascălul, Dosoftei, Varlam, Iacob Cutneanu și Iosif cel Milostiv, Mitropoliții Moldovei, Petru Movilar, Chievului, Pahome și Iachin și core tuturor sfinților, sfințiților, ierarhi. Cu ale sfinților măriților marilor mucenici, Gheorghe, purtătorul de biruință, Dimitrie, izvărătorul de mir, Teodor, Tiron, Teodrul Stratilat, Mina, Procopie, Pantelimon, Ioan cel Nou, ale Sfinților Cuvioși Mucenic, Gedeon și Rafael, ale Sfântului Mucenic Panagiot, cu ale Sfântului Sfințitului Mucenic Haralambe, cu ale Sfinților Mucenic Sergie și Vah, Ioan Valahul și Oprea, Ioan și Moise, Constantin, Voievod și fiii săi, Constantin, Ștefan, Radu și Matei, Anache, Sfetnicul, cu ale Sfinților binecredincioși voievoți, Ștefan cel Mare și Neagoi Basarab, și cu ale tuturor Sfinților bunilor, biruitori, mucenici, cu ale preacuvioșilor de Dumnezeu purtătorilor, părinților noștri, Grigore de Capolitul, Nicodem cel Sfințit, Dimitrie cel Nou, Visariul Sofrone, Ioan, Antone, Daniel Gheman, Ioan Hozevitul, Sila, Paisie, Nathan, Arsenie, Serafim de Sarov, Onufre, Gheorghe de la Cernica, cu ale preacuvioaselor mași, Parascheva și Teodora, cu ale Sfinților ierarhi, Leon, episcopul Cataniei, Agaton, episcopul Romei, ale Sfântului Cuviosului Visarion și a celor din preună cu dânsii, a căror sfântă pomenire o să sfârșim. Cu ale Sfinților și Drepților Dumnezeiești, părinții Joachim și Ana și cu ale tuturor Sfinților Tăi, bine primită fără rugăciunea noastră. Amin. Dăruiește iertare greșelilor noastre. Amin. Acopere-ne pe noi cu acoperimântul aripilor Tale. Amin. Depărătează de la noi pe tot vrășmașul și potrivnicul, împacă viața noastră, Doamne. Amin. Miluiește-ne pe noi și lumea Ta și mântuiește sufletele noastre ca un bun și de oameni iubitor. Ai schimbat frum
frumusețea zidirilor și fără omenie ostași arătându-se cu sunița coasta ta împus, iar iudeii au cerut să pecetluiască mormântul tău veștii în puterea ta, ci cel acemen cu îndurarea milostivirilor tale ai primit înlopare și a treia zi ai înviat, Doamne, slavă ție! Ca să-i tare se cuvine sfințenie, Doamne, Dătătorule de viață, Hristoase, suferit ai patimă de bună voie pentru cei mari, și în ea pogorându-te ca om puternic, pe cei ce aștepta acolo venirea ta, i-ai ridicat dintr-o mână puternică, și raiul în locul iadului l-ai dăruit să locuiască. Pentru aceasta și nouă cerește slăvitularea ta, cea de a treia zi, dăruiește-ne curățire de păcate și mare milă.
și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Păcătorul și izbăvitorul meu, prea curat Hristos Domnul, din pântecele tăi și pentru mine împrăcându-se din peșemul cel din tâi pe Adam l-a izbăvit. Pentru aceasta ție prea curată ca Maicii lui Dumnezeu și Fecioarei cu adevărat strigă fără tăcere, că îngerul bucură-te, bucură-te stăpâne.